Salutare și azi ne vedem cu un Among Us de pe Roblox. Vom fi crewmate ori impostor și sper să nu fie vocea mea chiar așa cringe cum o am de obicei. Doar sper. Dar nu știu dacă se va întâmpla. Vreau blue. Că trebuie să zic ori blue ori cyan. Și asta o să îi deruteze. Ha! Sau orange, e mai complicat cuvântul. Tot vreau eu alb, dar na, nu a fost norocul să ne fie. Mamă, ce fain sunt ăștia. Te că cum mi-am dat seama că n-ai cum să-i cunoști pe ăștia doi. Da, n-ai cum să-i cunoști pe doi. Bă, trei. Bă, cum o să-i recunosc? Merg cu Cian pe zonă. Au! Cu Cian pe zonă. Asta. Știe că acolo nu e nimic. Au. Mi mai ciudat că sunt cu voi. Și să-i întrebăm cine. What nu prea înțeleg limba lor. Uai. Da. Acum limba asta o înțeleg. Așa, limba asta chiar o înțeleg. Așa, white chiar înțeleg. Asta e limba englezească. You speak English la ora de English. Cum zice tot timpul. Au, Cătălin. Cât e ceasul? E doar 3 aproape. Eu cred probabil o să postez asta pe la 1-2. Deci chiar era alb impostor. Ce tare. Mamă, toți ăia trei. Nici n-am cosit de oțevesc. Mi se pare ecranul mic la telefon, dar sau mi se pare mie sau în ceață jocul. N-am nimic la electrical, că acum vreau să zic că mă fac de râs. Da. Chiar mă fac de râs. Ete! Sper că auziți că am mai făcut un video care nu l-am postat pentru că nu mă auzeam. Vorbesc cât de tare se poate. Că na. O să-l fac de 5 minute. Că e primul video. Adică doar o tură ne jucăm. Și dacă mă veți aprecia, o să fac videouri mai lungi. Și probabil o să mă joc de pe calculator și o să filmez calculator, o să fie mai șmecher. Și o să mai vedeți și voi cum să joacă pe calculator. Da, aia doar dacă mi se va încărca. Și o să mă apreciați în ceea ce fac. Mi-e frică să nu dau pe oprire. Hai să scriem Eu n-am votat pe nimeni. Au ieșit impostorul. Ce tare. Mi se pare tare. Au. Gata. M-am făcut. Eu zic, bă. Ne mai revedem în următorul video care, dacă o să mă apreciați, o să-l fac de, să zicem, de vreo 10 minute maxim, pentru că sunt începătoare.